Salut, dragi prieteni, bine v-am găsit la un nou episod. Uite că am găsit încă un joc cu câinele lui Cristi pe Google Play Store. Uite că am pus-o încărcat. This app requires latest version of Google Play Games. Hai să-i dăm totuși cancel. E creată de către Vitality Games. Hai să începem să vedem cum e. Dat start. Instrucțiuni, pune câinele pe el și ferește-te de ăștia. Par să fie ceva țigani. Da, bun, deci asta știm că ăsta în roz e omul nostru, cum ar veni. Da, bun, i-am dat start. E ceva de asta ca și ăla cu cârtițele. Ăștia-s ceva boschetar, mă. Ăla-i cu Cristi, ăsta cine-i? Scor cât? Cât scor am ăsta? Scor 20. Bun, hai să-i dăm reîncepe. Mă pare interesant jocul. Mă, trebuie să ăsta un pic, parcă s-a cadează, dar cine-i lângă? Hai să vedem ăsta cine este la asta. Hă? Hai să dăm, să băgăm pe fiecare dintre boschetare ăștia, să vedem cine e ăs. Cine este cu barbă? Aoleu, te rog pe ăla! Bă, ăsta e Nicușor, bă! Deci e tare, sunt trei boschetare, ăsta cu galben, nu știu cine e. Interesant jocul. Bun, hai să încerc de să pun câinile. Oh, am dat pe meniu. Mi-a apărut și o reclamă. Bun, deci să dăm doar pe boschetarul nostru. Și că ferește-te de ăștia, cine să știe. Deci astea sunt instrucțiunile. No, bun, hai să dăm doar pe, să punem câinile doar pe a nostru. Ăsta care e cu roz, dar e greu, man. Oh, hai că m-a apărut. Îmi dă și secunde bonus. Ba, îmi dă cred că o secundă bonus, nu știu. Hai mă, unde e acei boschetarul nostru? Se ocupă câinele de el. A, pe telefon mere mai repede. Am scor 90. Hai mă, mai băgați pe boschetarul cu câinele. Deci ăla-i Nicușor de la Brăila și ăla nu știu cine e al treilea boschetar. E mai bun scor, 100. Bun. Deci după replici, nu știu, sunt prea scurte, zici că e ceva țigan de ăla de... Ceva țigan de ăla de pe-n București, zici că e, bă. Hai că mă uit că am și telefonul în mână să văd cine scrie că-s. Ci că bă, Cristi, Nicușor din Brăila și Mihăiță au pus-o, câinele lui Cristi pe ei. Bă, n-o fi Mihăiță din Berceni, mă, probabil că o fi ăla. N-o fi, deci e un joc, până la urmă, cu trei boschetari și trebuie să pui câinele lui Cristi, dar numai pe boschetarul lui Cristi, cum ar veni. Bă, e mai tare decât ălălalt care era un fel de Flappy Bird. Mai ales că sunt trei boschetari. Exact genul meu de joc. Deci ăsta e cel mai bun scor. Hai să joc încă o tură așa serios. Să mă concentrez. Mă, că mi-a apărut ceva reclamă. Bun, ăsta cu... Ăsta rușii, mă, dar... Faptul că sacadează strică farmecul. Adică pun câinele pe ei. Dar interesant, cum zici că din canale, bă, boschetare ăștia. Bun, hai că mă bat recordul, bă. Deci ăla în galben e Mihăiță din Berceni, no, tare.
Măcar mai aud și eu niște replici de boschetari. Hai că mi-am depășit scorul. Hai să mă văd că continuă. Hai mă câine, du-te pe el. No, ăsta iară, văd că iară mi începe ceva reclamă. Cam ăsta e jocul, bă, mi se pare destul de interesant jocul ăsta. Așa, au făcut reclamă, uite, asta e pagina lui. Vitalic, jocuri făcute de el, uite, National Defense. Bă, aș avea ce să joc aici, bă. No, ăla cine a fost micușor? O crăpat. No, ăsta e jocul, Cristi, bă, Cristi. O tot făcut pe jocuri, ăsta se pricepe. No, atât au fost, dragi prieteni, wow, câte jocuri are ăsta de la Vitality Games. Atât au fost, dragi prieteni, pentru astăzi. Sper că v-a plăcut jocul și o să mai revin cu alte jocuri cât de curând. Să ne auzim cu bine!